Vă salut și vă spun bun găsit la un nou mesaj biblic. De data aceasta am să vă vorbesc despre prietenie, cum este ea definită de societate și de credincioși, pe unde ne aflăm în relațiile pe care le dezvoltăm cu prietenii noștri sau ce calitate a prieteniei oferim pentru alții, putem vedea cel mai bine din ceea ce ne spune Dumnezeu. Cu toții ne dorim prietenii durabile și sănătoase. Primul lucru pe care l-a făcut Isus vizitând planeta noastră a fost să-și facă prieteni, astfel că El a vestit prima dată cuvântul vieții prietenilor săi și tot prin ei apoi la alții. Prietenia este caracterizată de simpatie, de stimă, de respect, astfel încât prietenii să se simtă apreciați în mod reciproc și totodată în siguranță. Unii se folosesc de prietenie pentru bani, imagine, interese sociale, alții le folosesc pe acestea pentru prietenie. Avem exemplul lui Ionatan, fiul regelui Saul, care atunci când a văzut succesul răsunător al lui David împotriva uriașului Goliat, i-a oferit acestuia arcul, haina și cingătoarea lui pentru a realiza o legătură de prietenie. Alții nu văd în prietenie decât o modalitate de a-și câștiga plăcere, indiferent de binele celuilalt. Este minunat când reușim să dezvoltăm prietenii frumoase cu cei de lângă noi, lângă care deja suntem, cu cei din casa noastră, cu colegii noștri și chiar cu cei pe care îi considerăm poate respingători. Relațiile pe care le avem cu cei de lângă noi, când sunt dublate de prietenia autentică, devin adevărate comori sufletești, surse de bucurie și împlinire. Spre exemplu, când în relația de cuplu elementul amor fluctuează sau poate se diminuează semnificativ, sau când apare o criză majoră ce îl vizează pe partener, dacă în relație există ingredientul prieteniei autentice, legătura dintre cei doi se fortifică. Avem și un verset biblic în acest sens: prietenul adevărat iubește oricând și în nenorocire ajunge ca un frate. De aici recomandarea pentru cei necăsătoriți. Căsătoriți-vă cu un prieten, nu numai cu un amorez. Vă prezint acum câteva tipuri de prietenie regăsite în societatea contemporană. Prietenia digitală. După ce am finalizat de scris această meditație, am așezat-o ultima dată, astfel că, voind să păstrez traiectoria învățămintelor din mesajul meu, am așezat-o înaintea tuturor diviziunilor cu cifra 0. Așa a și rămas, deoarece acest tip de prietenie nu poate valora nici măcar o unitate. Totuși, chiar și acest tip de prietenie are câteva subunități, să le spunem, de valoare. Aici vorbim de prietenii aflați pe rețelele de socializare, de cei cu care interacționăm pe site-uri sau de cei pe care îi urmărim. Prietenia cu aceștia este la distanță de un click, reversul e valabil și el. Nu depui efort să întreții astfel de prietenii, dar nici nu te poți bucura prea mult de fiecare prieten pentru că nu ai timp pentru toți. Pe o singură aplicație, prietenii pot fi găsiți cu miile. Nu există responsabilitate față de aceștia, iar relația cu ei poate fi întreținută cu like-uri sau numai vizitând paginile acestora. Acest tip de prietenie promovează doar partea frumoasă a persoanei și asta secvențial, rămânând întreaga personalitate a prietenului neexplorată. Un alt tip de prietenie este prietenia de conjunctură. Vecinii, colegii de școală, de serviciu, chiar pasageri din mijloacele de transport în comun ne pot deveni cu ușurință prieteni, față de care ulterior să dezvoltăm un oarecare atașament. Pe aceștia nu-i alegi și nici nu a trebuit să depui un efort ca să îi găsești. N-ai făcut nimic pentru ca prietenia cu aceștia să se închege. Aceasta a decurs de la sine, de cele mai multe ori, pentru că a fost orchestrată de împrejurarea cunoașterii reciproce. Uimitor este că unii nu pot
ajunge să-și facă noi prieteni, rămânând tot la nivelul zero, blocați în gadgeturile lor și nici măcar nu pot să-și ridice capul de unde sunt să vadă cine este lângă ei. Nici curiozitatea nu-i cercetează, totuși cei mai sociabili reușesc să stabilească o discuție minimă cu cei alături de care efectuează o călătorie mai lungă sau cu cei cu care se întâlnesc în mod repetat. Cam la acest nivel își definește societatea mentalul relațional. Să fii amabil, respectuos, poate chiar să recunoști cu tact meritele celuilalt. Ăsta e un profil clasic al omului bine educat. Dacă doar aceste calități caracterizează o prietenie și nu este cultivată mai mult, cei implicați pierd elemente prețioase de coeziune socială, cum sunt loialitatea, transparența, empatia. Trebuie să menționez însă că prieteniile durabile și autentice vor fi traversat prin acest tip de prietenie, doar că ele merg mult mai departe. Scriptura ne vorbește, spre exemplu, despre un om care, întâlnindu-l pe Iisus, îi cere să-l viziteze la locuința personală. Acest om nu se mulțumea doar cu apariția lui Hristos, voia să cunoască mai multe despre el. Respectiv, conjunctura întâlnirii cu Hristos a facilitat pentru el posibilitatea dezvoltării unei relații mult mai aprofundate cu Isus. Tipul de prietenie bazat doar pe întâlnirile ocazionale poate ascunde lesne, motivații greșite sau cei implicați în astfel de prietenii nici să nu-și dorească mai mult decât acele simple relații de prietenii superficiale până la urmă. Un alt tip de prietenie este prietenia de emoție. Printre afirmațiile cele mai prețioase care se referă la prietenie sau la relația de cuplu sunt să nu fii singur, să ai cui spune durerea. Prieteniile amoroase de la acest nivel pleacă. Este de apreciat ca cineva să-și facă timp pentru prietenul său, să-i acorde cuvinte de încurajare. Biblia spune, cuvintele prietenoase sunt ca un fagure de miere, dulci pentru suflet și sănătoase pentru oase. Aici totul depinde de dispoziția de moment a fiecăruia, pentru că s-ar putea ca unul din ei să ajungă la un abuz în consumarea resurselor cuplului și să joace permanent rolul celui vrednic de compătimit. Într-o zi, partenerul acestui fandosit va considera relația o povară, se va sătura și va pleca din relație. Sau, în cazul în care ziua neagră îi prinde pe amândoi, întrebarea care se pune este cine îi va consola. Au ei atunci puterea să se susțină în mod reciproc? Ucenicii l-au părăsit pe Iisus în noaptea când a fost prins. La acest nivel de prietenie ajunseseră ei atunci, chiar dacă Iisus le oferise cea mai înaltă calitate a prieteniei. De obicei, acest tip de prietenie are și un contor relațional în care partenerii socotesc cât au investit în relație fiecare, iar dacă scorul este distanțat de la unul la celălalt, s-ar prea putea ca unul să spună eu investesc în relație mult, iar el mai nimic. Când într-o relație se calculează serviciile oferite, cuvintele de apreciere, atenția în general, acea relație se îndreaptă deja către afirmația comună în cazul despărțirilor, așa a fost să fie. Cei care se bazează doar pe emoții în relațiile lor de prietenie nu vor avea garanția stabilității, pentru că emoțiile sunt fluctuante. Totuși, prietenia autentică implică și acest domeniu al emoțiilor, dar ea este mult mai mult decât atât. Și aici vorbim de prietenia altruistă. Este un nivel de prietenie în care orientarea fiecăruia este pentru binele celuilalt. Ionatan prețuia mai mult prietenia cu David decât tronul pe care îl merita prin descendență regală. Pentru a ilustra și mai bine caracteristicile acestui tip de prietenie, citim în Iov, capitolul 6. Cel ce suferă are drept la mila prietenului,
chiar dacă părăsește frica de Domnul. Părăsirea lui Dumnezeu de către prietenul apropiat pare să fie o scuză bună și pentru părăsirea lui, dar nici măcar în acest caz o prietenie bazată pe altruism nu se va putea desface. Abia aici găsim mediul în care bucuria și durerea se pot împărtăși. Când o relație este bazată doar pe emoție, în cel mai bun caz prietenii își plâng durerile în mod reciproc și se ascultă empatic, se bucură împreună, dar ei nu merg mai departe la purtarea acelor poveri în mod reciproc. Iov, în tânguirile sale, aducea acest subiect în discuție, un blam plin de durere ca pentru un prieten. Cei care totuși fac asta trăiesc o prietenie bazată pe dorința de a-l vedea pe celălalt fericit. Aici avem exemplul lui Ioan Botezătorul care spune: cine are mireasă este mire, dar prietenul mirelui care stă și-l ascultă se bucură foarte mult când aude glasul mirelui și această bucurie care este a mea este deplină. Minunat este să găsești motive de împlinire sufletească la celălalt. Tot aici putem vorbi despre un prieten de calitate care își asumă riscul să te rănească doar pentru a-ți spune adevărul sau a-ți face bine. Un verset concludent în acest sens este cel din Proverbe unde stă scris: rănile făcute de un prieten dovedesc credincioșia lui. Aceasta este prietenia bazată pe transparență, pentru că dorința celor implicați este ca să fie cât mai cunoscuți de prietenii lor. Ei consideră că iubirea și cunoașterea reciprocă merg mână în mână. Aceasta este prietenia pe care o trăia Iisus cu ucenicii săi. El le spunea acestora: v-am numit prieteni pentru că v-am făcut cunoscut tot ce am auzit de la Tatăl meu. Dar mai există un alt tip de prietenie, chiar mai valoros decât cel bazat doar pe altruism, și se numește prietenie sacrificială. Acest tip de prietenie include celelalte aspecte pozitive ale celorlalte tipuri de prietenie prezentate până acum, doar că acesta are ceva în plus: sacrificiul. Ei, oamenii iubesc și de obicei iubirea este portretizată ca ceva extrem de frumos. Tablourile realizate în această temă, poeziile, piesele muzicale în general vizează poziția de consumator al iubirii. Sunt părinți totuși care se sacrifică pentru copiii lor. Sunt alții care iubesc atât de mult încât pot oferi mult mai mult decât o floare sau un zâmbet, care pot face sacrificii inumane pentru a-i fi bine persoanei iubite, prietenului. Alții își dau chiar viața pentru prietenii lor. Asta a făcut Domnul Iisus. Femeii samaritence i-a spus: dacă ai fi cunoscut tu darul lui Dumnezeu. Uimitor este că Iisus în acel moment nu avea nimic în mâini, nici funie și găleată să scoată apă pentru el însuși, pentru că el era darul lui Dumnezeu. Iisus s-a oferit pe sine. Cei care dezvoltă o astfel de prietenie sacrificială nu simt că oferă ceva de la ei, nu simt că sacrifică ceva, că rup ceva dintre al lor pentru aproapele lor. Ei așa pleacă în relație, cu tot ce au, se dau pe ei înșiși. Este trăirea pe care o ai dincolo de ce se poate numi îmi permit. Oamenii aceștia vor face tot posibilul să-ți fie bine sau, revenind la ideea inițială, dacă ești un astfel de om, vei sacrifica totul pentru cel pe care spui că îl iubești. Aici se include mijlocirea aceluia din timpul nopții. Chiar dacă prietenul său prima dată îi refuză cererea, în cele din urmă, după ce acesta stăruie, primește pâinea pentru prietenul său. Omul se putea justifica ușor pentru lipsa de pâine de pe masă. Nici eu nu am ce să mănânc. Am mers la prietenul meu și n-a vrut să-mi dea pâine. Nu l-am putut obliga. Nu, acest adevărat prieten a făcut tot ce a stat în putință pentru prietenul său. Ca și acei tineri care l-au dus pe slăbănog în fața Domnului și au spart acoperișul casei în care predica Domnul
și l-a lăsat drept în fața lui. Și ăștia se puteau justifica: e aglomerat, nu te putem duce cu targa, nu putem intra acolo. Au găsit soluția. În acea noapte, referitor la omul nostru, el a obținut acele pâini chiar dacă a trebuit să le împrumute. Apostolul Pavel îi scrie lui Filimon și îi spune să-și reprimească sclavul fugar, după ce acesta se pocăise: dacă mă socotești dar ca prieten al tău, primește-l ca pe mine însumi. Acestea erau cuvintele apostolului adresate prietenului său. Pe un dușman să-l primești ca pe un prieten de dragul prietenului tău? Stau și mă întreb dacă sunt povești de dragoste cu asemenea tematică, cu asemenea ingrediente relaționale, cu asemenea substanță. Moise era omul cu care Domnul vorbea față în față. Minunile înfăptuite prin el și onoarea pe care a avut-o de a primi legea într-un mod dramatic pe munte au făcut din Moise un personaj istoric apreciat pe scară largă, acesta câștigându-și o notorietate istorică aparte. Dar ceea ce cred eu că a fost cel mai valoros aspect din caracterul lui Moise nu a fost asocierea sa cu Dumnezeu în planul slujirii, ci spiritul său de sacrificiu. Când poporul a păcătuit împotriva lui Moise și împotriva lui Dumnezeu, Moise, omul lui Dumnezeu, i-a spus lui Dumnezeu: decât să nu le ierți lor păcatul, mai bine ștergem numele din cartea pe care ai scris-o. Moise primise garanția că Dumnezeu îl va duce în țara promisă, că îl va face un neam mare, că o va duce bine acolo. Totuși, pentru Moise, binele poporului cântărea mai greu decât binele său personal. El era un om de sacrificiu. Aici îl avem pe acel prieten care iubește oricând, dar în nenorocire ajunge ca un frate. Ruben, fratele lui Iosif, a stăruit de Iosif, pe care în acel moment nu l-a recunoscut, ca să-l înapoieze pe Beniamin în schimbul propriei sale vieți. S-a oferit să fie reținut ca sclav, pentru ca fratele lui să fie liber. Mai am încă o diviziune în cuvântarea mea despre un alt tip de prietenie superior chiar și acestuia din urmă. Este prietenia divină. Aici vorbim despre ce poate oferi Dumnezeu. Biblia ne vorbește: pentru un om neprihănit poate că s-ar găsi cineva să moară pentru binefăcătorul lui, dar pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Iuda a fost numit prieten de Isus în timp ce îl trăda, tocmai ce nu cu mult timp în urmă spusese Domnul: nu există dragoste mai mare decât ca cineva să-și dea viața pentru prietenul său. Voi sunteți prietenii mei. În grădină, Isus se prezintă ca un asemenea prieten pentru Iuda și asta în timp ce îi dădea sărutul vânzării. În concluzie, prietenia adevărată o învățăm de la Domnul Isus. Decideți ce tip de prietenie vreți să dezvoltați în relațiile dumneavoastră interpersonale. Ce fel de soț, de părinte, de bunic, de copil vrei să fii. Isus te cheamă să fii ca El. Investește-te în cei de lângă tine. Te vei bucura apoi ca și Domnul Isus de rodul pe care Dumnezeu ulterior ți-l va da. Oamenii sunt uimiți când tu răspunzi cu bine răului pe care ți-l fac. Asta e valabil și în relațiile de prietenie. Fructifică astfel de ocazii ca să demonstrezi că tu știi ceva mai mult despre prietenie, că tu ai ca model pe Domnul Isus, care și-a oferit prietenia cea mai înaltă vânzătorului său chiar în timpul tranzacției. Îmi doresc să vă fi încurajat, dragi credincioși, pentru a-L urma pe Mântuitorul în exemplul prieteniei de care a dat dovadă, dar și să beneficiați de câștigul de care El a beneficiat, o mulțime de oameni care și-au spălat hainele în sângele mielului. Dumnezeu să ne ajute!